Au cucerit scenele internaționale și au purtat cu mândrie drapelul României peste hotare. Au un repertoriu vast și sunt foarte iubiți de către public. Îi cunoașteți și dumneavoastră în minutele ce urmează pe îngerașii corului Simbol, dar și pe cei care au făcut posibilă această frumoasă poveste. ...80 de ani de viață, 60 de ani de dirijat, 60 de ani de modelat sunete și suflete, toate unite într-o rugăciune permanentă. Sub bagheta maestrului arhidiacon Jean Lupu s-au format nu doar voci de aur, ci și caractere frumoase. Asta ne-o spun toți cei care au făcut sau încă fac parte din corul de copii și tineret al Patriarhiei Române. S-au șlefuit caractere, s-au pus cărămizi solide la buna lor dezvoltare, s-au format buni creștini. Se zice că în fiecare dintre noi sunt doi lupi. Un lup rău și unul bun. Se dezvoltă cel pe care îl hrănești. Și eu am hrănit în toți copiii cu care am colaborat și în ascultători lupul bun. Din punct de vedere muzical m-a ajutat foarte mult în dezvoltarea auzului armonic, în descoperirea unui repertoriu vast, de la muzica laică la muzica religioasă, dar ca om m-a ajutat foarte mult pe partea de organizare, de disciplină, pentru că performanța pe care corul o face nu se poate realiza fără disciplină. A fost o lecție de viață. În timp ce cursurile de la facultate mi-antrenează mintea și mă dezvolt pe partea aceasta intelectuală, corul îmi hrănește sufletul și practic sunt un întreg, îmi cultiv ființa ca un întreg. Dragostea de biserică e un motiv în plus pentru care acești copii aleg să vină la Simbol. Vin credincioși și ne mărturisesc că i-au răscolit cântările copiilor, că au altă trăire atunci când ascultă glasul copiilor cântând cântările Sfintei Liturghiei. Sunt mai sinceri copiii și mai puri și sunt cu toții credincioși. Copiii din corul Simbol cântă din convingere. Sunt copii cu credință care cântă din suflet. Sunetul emis de ei este imbibat cu trăirea lor. Și asta se simte de către credincios. Asta se preia de către credincios. M-a fascinat foarte mult. Am descoperit anumite cântări, cum ar fi Pretine te lăudăm, care îmi creează așa o senzație de ireal. Nu cred că aș fi putut să aleg o activitate extrașcolară care să mă dezvolte spiritual, să mă apropie și de Dumnezeu. Ne deschide puțin către mediul acesta al bisericii. Este o stare deosebită. Sunt copii care, la rândul lor, își formează părinții, frații în această direcție. Sunt părinți care îmi mărturisesc că ei nu se duceau înainte la biserică, dar de când copilul lor vine la Simbol, frecventează și ei biserica. Liliana este avocat, dar sufletul ei rămâne veșnic atașat de anii alături de Simbol. Face parte din prima generație de copii ai acestui cor. Reîntâlnirea cu părintele dirijor este mereu una plină de amintiri și emoții. Astea sunt emoții cât se poate de sincere. Noi de fiecare dată când ne întâlnim, foștii membri ai corului Simbol, mai ales prima generație, reușim să avem lacrimi în ochi de fiecare dată. Experiențele și emoțiile pe care le-am trăit în activitatea din Simbol nu le-am mai trăit niciodată. Ce a învățat la Simbol duce mai departe. Aici este marele câștig. Disciplina, munca, dragostea de credință și de valorile românești trec peste generații. Cum s-a desăvârșit educația noastră? Prin muzică,
prin educație moral-religioasă, prin spiritualitate, prin prezența maestrului Jean Lupu lângă noi, pentru că noi foarte mult timp ne-am petrecut-o alături de domnia sa, prin disciplină, prin sobrietate și prin foarte multă emoție. Când aveam o piesă, Miluiește-mă Dumnezeule, nu exista concert, nu exista cântare în care să nu tremurăm de emoție și să nu avem lacrimi în ochi. Te cutremura. Și, într-adevăr, ăsta este lucrul care îmi lipsește foarte mult acum. Dar totuși el rămâne în suflet și s-a zidit acolo. Rămâne și eu pot să transmit mai departe. Pentru că sistemul de valori al nostru, ca individ, a fost construit pe aceste valori. Și le transmitem și noi mai departe. Atât am putea să facem pentru societatea actuală. Dacă am putea să spunem într-un cuvânt ce înseamnă corul simbol pentru dumneavoastră, acela ar fi? Familie. Familia. De aici a venit și dăruirea pentru celălalt și pasiunea pentru muzică, ne împărtășește părintele Jean Lupu. Tatăl cânta adesea piese religioase și a fost cântăreț la strană, iar mama i-a adus mai aproape de inimă folclorul românesc. Tatăl meu cânta foarte mult cântări bisericești. El era tâmplar și în atelierul lui cânta într-una, deși nu avea un talent muzical deosebit, dar permanent el cânta muzică bisericească. Chiar a devenit cântăreț de bază al bisericii, știa absolut toate slujbele pe de rost, inclusiv intervențiile preotului, iar mama cânta lucrări folclorice, laice. Și mai ales bocea foarte frumos. Își jelea fratele care murise pe front recent. Bocea atât de frumos, era o doină de jale bocetul ei. Și care s-a imprimat în sufletul dumneavoastră? Am fost impregnat cu muzică de mic și cu dragostea față de biserică de asemenea de mic. Când am terminat clasa a 7-a, că pe atunci 7 clase se făceau, la mine nu s-a pus problema unde merg, se știa că eu merg la seminar. Colegii mă porecleau din clasa a 7-a Popa. Corul simbol a fost înființat imediat după căderea comunismului. Părintele avea însă în gând realizarea lui cu mult timp înainte. Simțea o nedreptate prin faptul că muzica religioasă nu era cultivată printre cei mici. Își dorea cu ardoare să ducă peste hotare și această parte frumoasă a României. Și a reușit. Dovadă stau multele trofee câștigate la concursuri internaționale. Noi ne-am propus să propagăm cât mai mult muzica românească, inclusiv muzica bisericească sau chiar cu prioritate muzica bisericească, să contribuim la retușarea imaginii despre copiii României în străinătate, pentru că imediat după Revoluție erau imaginile acelea cu orfelinatele. Exact. Eram priviți ca cei copii săraci și abandonați. Și totodată să modelăm sufletul ascultătorilor. Aceste 3 obiective. Și consider că le-am atins, cel puțin acela cu retușarea imaginii despre copiii României cu prisosință, pentru că de fiecare dată în străinătate când auzeau că aceștia sunt copii de români, nu le venea să creadă. Veneau și ne mărturiseau, ne iertați, alta era părerea noastră despre copiii României. Acum ne-am convins că aveți copii frumoși, copii deștepți, copii talentați. Astăzi, om de nădejde este Luminița Guțanu Stoian. Originară din Republica Moldova, Luminița a primit cu bucurie și responsabilitate postul de dirijor principal al corului. O experiență în care crește sufletul zilnic. Când zic crește sufletul, înseamnă acel schimb de bunătate, acel schimb de curățenie sufletească. Și eu, ca muzician, am o mulțumire extraordinară, fiindcă tot ce îmi doresc, tot ce vreau să creez, tot ce îmi pun în gând legat de o partitură,
eu reușesc să scot din ei, fiindcă ei au răbdare, au aplecare asupra lucrurilor noi, asupra lucrurilor făcute foarte bine și acea dragoste față de muzică. Aici trebuie să ai și mai multă grijă la formare, formezi copilul, se formează un caracter și puterea exemplului contează. Și părintele și-a asumat pe deplin rolul de educator, însă și copiii la rândul lor i-au oferit lucruri valoroase. A primit în schimb tinerețea veșnică, dar și entuziasmul de a face față provocărilor moderne. Eu am rămas cu spiritul, cu sufletul tânăr. Și acum, când plecăm în drumeții, în excursii, eu mă joc cu ei ca și cel mai mare copil din trupa respectivă. Colaborarea cu acești copii și tineri m-a obligat pe mine la o autoexigență permanentă, la nevoia de a fi în pas cu ei. Din această necesitate am învățat calculatorul, am învățat să intru pe Facebook. Când auzeam la început de WhatsApp, de Messenger, de toate astea, mi se părea ceva inabordabil. A trebuit să intru și să fiu pe aceeași lungime de undă cu ei. Pentru valoroasa sa activitate în domeniul muzicii corale, părintele a fost recent decorat de către cele mai importante instituții. Preafericitul părinte patriarh Daniel i-a oferit cea mai înaltă distincție a Patriarhiei Române, Crucea Patriarhală pentru Clerici, ediția 9. Iar președintele României l-a distins cu Ordinul Meritul Cultural în grad de cavaler. Vremurile de astăzi impun și mai multă atenție în ceea ce aleg părinții pentru copiii lor. Activitatea corală ar trebui să fie printre preferințe și să investească în ea. Muzica și cântul coral trebuie speculat, trebuie valorificat dacă vrei să ai copii deștepți, dar și sensibili. Deocamdată se pune accent pe instruire. Păcat, pentru că dacă nu și educi, dacă nu sensibilizezi, arunci sămânța pe asfalt. Nu mai poți face educație într-un târziu, la vârste înaintate. Trebuie copilul de mic sensibilizat ca rodul educației să prindă. Lucrul cu cei mici vine la pachet și cu provocări. Corul este într-o continuă căutare de copii cu voci bune pentru a înlocui pe cei care pleacă. Obiectivul cel mai important este menținerea nivelului corului, să nu se simtă acel pelerinaj, dacă pot să-i spun așa, și, desigur, valorificarea creației corale românești și să ducem numele țării noastre peste hotare, ca să știe lumea că avem valori. Dincolo de muncă și repetiții, entuziasmul pe care ți-l oferă scena îi fac și mai puternici și mai doritori în a progresa. Bucuria, emoția, performanța s-au reunit într-un regal la Ateneul Român în data de 7 martie, atunci când dragul lor părinte și dirijor a fost aniversat. Nu au lipsit nici surprizele și pentru că sunt o mare familie, tot în acel cadru festiv s-a pecetluit și unirea a doi tineri frumoși. Maria, ți-am făcut-o! O emoție, un gând, o idee, o fărâmă de suflet, o vibrație, o dulce amintire, un gând de viitor, un altul despre trecut, o carte despre viață. Un cor de îngeri, un glas de dor. Ei sunt partea frumoasă a României, iar noi, bucuroși că îi avem. Ei sunt un simbol al purității, dăruirii și credinței. Ascultați-i!